din nou, uite cum îmi stric eu cărțile ca să vă arăt vouă ceva tare. Da, asta am făcut în vreo 2 ore și cred că în 2 minute o să fie distrus. Păi de ce aveți nevoie? Asta e un... Așa, asta e un perete. Și alt perete. Astea sunt din binare. Aia nu știu. Așa, din nou trebuie să dau jos ornamentul și o să vă arăt și cum se asamblează. Cred că o să fie primul tutorial pe care bag eu pe contul meu. Dacă s-a stricat. Păi dacă tot e stricat, trebuie să vă arăt cum să facem. Luați cărțile, 2 cărți, le puneți așa și îndoiți așa, pe asta, după aia pe asta. Acum scoateți astea, băgați astfel încât să intre una în alta, să arate cam așa, și după aia aici la fel. Bun. Și v-am zis că n-am avut nevoie de nici măcar 2 minute. Astea sunt ornamentele, astea sunt alea de îmbinare. Și asta e spatele. Cum începem? Luăm spatele. Și folosim cărțile astea. Vreți să vă văd și cum să îndoie cărțile acum sau ce? Punem cărțile așa. E bine dacă folosiți carte chimică cu 2 fețe. Una albastră și una roșie, dar eu n-am avut. Lăgăm pe fiecare aici. Și pe asta. Fiindcă ne băgăm cu asta albastră, fiindcă cutia o să fie albastră. Bun, acum punem pereți, vă trebuie 6 pereți de ăștia. 9 chestii de-astea roșii și 9 chestii de-astea albastre. Așa. Acum cum facem, le punem pe astea așa. Și facem ca un cub fără 2 fețe. Din nou pe ăsta îl punem așa. Pe ăsta îl punem aici. Îl luăm pe ăsta albastru și îl băgăm așa. Așa. Le luăm pe astea, le punem așa. Le luăm și pe astea și le punem tot la fel. Așa. Și acum venim cu încă un perete și le îmbinăm. Dar nu cu asta. Bun. Acum să nu credeți că o cutie din cărți poate să ține cine știe ce tonaj. Bun, acum le îmbinăm pe astea. Dar așa că am dat pe lângă. Bun, asta e. Și acum, pentru capac. Dacă să rămână. Ca să face să arată mai bine, îl punem tot cu mașii de inimă neagră deasupra. Îmbinăm peretele. Luăm astea. Punem aici. Asta. Așa, asta aici. Și chestia asta ca un opritor, ca să ajungi ce s-a pus când o deschizi. Și asta e cutia.
Mai ieșea mai bine dacă foloseam cărți Bicycle, dar nu prea vine să dau 230.000 pe un pachet de la și după aia să îl stric. Păi, cam atât pentru azi. Urmează niște trucuri extraordinare. Hai, pa! Bravo, mă! La-di-da-di-da-di, we like to party, party. La-di-da-di-da-di, move your body, body. Get out the seat, no time to parlay. 'Cause up in this place we came to party. You say you wanna party, then we say you gotta party. Right here, up in